Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Sunt Meme și ca de fiecare dată înainte de a începe, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Sunt astăzi alături de voi pentru a vedea predispozițiile pentru zilele ce vor urma, pentru acel moment în care tu ai nevoie de aceste informații sau poate nu nevoie, ci cauți inspirația. Dacă un cuvânt de aici te ajută, pentru mine este mai mult decât suficient. Vă mulțumesc tuturor celor care îmi sunteți alături pentru mesaje, sprijin și suport. Și nu uitați, vă rog tare mult, dacă aveți timp la dispoziție și plăcerea să o faceți, puteți aprecia acest clip, vă puteți abona la canal, pentru că asta îmi ajută mie munca aici pe YouTube. Vorbim astăzi despre numărul 13, numărul meu preferat, să-i spunem așa, ca și vibrație. În esență este un număr 4, este un număr de echilibru. Dar 13 în tarot este și moartea, transformarea, ceva vechi care moare pentru că este o schimbare iminentă, să îi spunem, pentru că este inevitabil. Pentru a putea merge mai departe, trebuie să lași ceva în urmă, adică să se producă o conștientizare de la nivel celular în tine pentru a putea desluși următoarea etapă din viața ta, pentru că viitorul nu există. El este generat de tine sau este autogenerat de tine. Depinde de cât de mult te implici activ și conștient în viața ta. Și astăzi am aici pe birou două cărți, nu este reclamă, sunt cărți plătite din munca mea, din banii mei pentru care am facturi. Asta pentru a evita orice comentariu inutil. Și anume Arhetipurile și inconștientul colectiv din operele lui Carl Jung și Câmpul, o carte scrisă de Lynn McTaggart, sper că am pronunțat corect. Căutarea forței secrete a Universului. De ce vi le prezint? Pentru că trăim vremuri complicate, vremuri în care este important să înțelegem că noi suntem co-creatori în propria noastră viață. Sigur că facem parte din câmpul de energie, însă cu cât mai conștienți suntem, cu atât mai ușor ne este, pentru că în momentul în care suntem conștienți de gândurile noastre, putem reda o realitate pe placul nostru. Însă din experiența mea de lucru și de viață de până acum, marea majoritate a oamenilor parcurg viața inconștient. Ce este acest inconștient colectiv? Mentalul colectiv. Știți că se spune pe internet, dacă nu știți vă spun eu acum, că trăim într-o lume mentală, într-un univers holografic. Holografic în sensul că Matrixul este mental, adică lumea aceasta în care trăim. Desigur că este mentală, pentru că din aproape în aproape, prin mintea noastră, prin toate gândurile pe care noi le generăm în fiecare moment acum, redăm la unison viața așa cum o vedem noi acum. O materializăm, dacă vreți să îi spunem așa. Avem din engleză verbul to render. A randa se traduce în română. Și asta înseamnă a genera sau a reda grafic un model digital. Pentru cei care m-ați urmărit săptămâna trecută, v-am spus că s-a făcut trecerea de la analog la digital și că trăim într-un sistem binar, într-o lume digitală, după cum bine vedem în jurul nostru. Acest termen se folosește în designul 3D al jocurilor video. M-ați mai auzit spunând că trăim într-un joc, că trăim într-o realitate care este creată. În engleză, pentru cuvântul joc, avem echivalentul game. Game este mage sau magicianul. Noi din aproape în aproape randăm, adică generăm realitatea noastră ca un fractal, practic copiem și redăm din experiența noastră ziua de mâine. Atât că mâine nu există, există doar acum și aici. Am selectat niște pasaje foarte interesante pe care vreau să vi le citesc. Dacă nu aveți timp, mea culpa, dați mai departe. Sau pur și simplu mergeți acolo unde interesul vostru este mai tare stârnit de ceea ce se întâmplă în zilele noastre. Am avut ieri un comentariu unde o doamnă dorea gratificare imediată, voia să trec direct la subiect. Acesta este subiectul, iar eu aici pe canalul meu, pentru că este canalul meu, vin și împărtășesc și transmit informațiile pe care le știu eu în forma pe care o știu eu. Nu sunt neapărat aici pentru a face pe plac cuiva anume, ci sunt aici să împărtășesc cu voi din experiența mea de viață și din informațiile pe care le am, pentru că asta vă poate ajuta. Dacă voi alegeți drept inspirație
ceva din ceea ce spun eu acum. Sigur că tot ceea ce spun eu acum poate fi și verificat. Fiecare om are datoria și responsabilitatea în viața sa să verifice informația, pentru că informația este cunoaștere și cunoașterea este putere. Destinul individual chiar depinde în mare măsură de factori inconștienți, de toate gândurile noastre, de tot ceea ce facem și nu conștientizăm. Pentru că știți din literatura de specialitate că operăm pe zona conștientă cam 5%. Restul de 95% este subconștientul sau inconștientul, adică nu prea știm ce facem, de ce facem și nu avem o explicație obiectivă sau realistă pentru comportamentul nostru în cea mai mare măsură. O examinare atentă arată cât de mult depind deciziile conștiente de funcționarea netulburată a memoriei. Dar memoria suferă frecvent din cauza întreruperii perturbatoare a conținuturilor inconștiente. Adică am învățat ceva, nu știm de ce am învățat, nu am întrebat de ce învățăm acel ceva anume, ci pur și simplu reproducem mot-a-mot, cuvânt cu cuvânt, niște informații pe care nu le verificăm și pe care nu le trecem prin filtru personal al gândirii analitice. Astfel că ajungem să trăim vieți copie la indigo cu ceilalți fără să ne dăm seama, pentru că foarte multe dintre provocările din viața noastră se aseamănă și noi nu ne dăm seama de ce. Plus că mai avem și acel proverb care spune următorul lucru: spune-mi lângă cine ești ca să-ți spun cine poți să devii. Cam așa stau lucrurile. Iar aici Jung mai spune următorul lucru. Un alt exemplu este intuiția, care depinde în principal de procese inconștiente, de o natură foarte complexă. Din cauza acestei particularități am definit intuiția drept percepție pe calea inconștientului. Acest inconștient este mentalul colectiv, adică suma tuturor gândurilor noastre emise la unison. Sigur că eu nu știu ce gândiți voi, voi nu știți ce gândesc eu, însă, pentru că suntem toți energie, asta deja se știe, pentru cine nu știe puteți cerceta și facem parte din această mare, de energie la care suntem toți conectați, ne influențăm reciproc unii pe ceilalți în funcție de gândurile pe care le avem în fiecare moment prezent. Suntem toți parte din această poveste și este din ce în ce mai important, aș spune chiar vital, să începem să trăim o viață mai conștientă, pentru că, așa cum am menționat ieri și voi veni și cu o explicație în acest sens, îmi pare că liberul arbitru este, totuși a fost dintotdeauna destul de restrâns. Avem libertatea de a alege, însă să spunem că avem la îndemână niște opțiuni sub o formă sau alta predefinite din care noi putem alege. Mai este aici o informație foarte importantă în această carte și nu numai, vi le recomand cu drag, ajută, oferă destul de multă claritate. Spațiul și timpul, așa cum le știm noi, nu există de fapt. Tot ceea ce era aparent atât cât puteam vedea cu ochii, era doar fundalul pentru aici și acum. Ce am încercat să vă transmit prin aceste lucruri? În permanență noi ne randăm realitatea. Adică ceea ce gândim se întâmplă în viața noastră, atât că noi gândim inconștient, pentru că al nostru creier este, să îi spunem, o tehnologie foarte complexă, foarte avansată, care are o putere fantastică să ne poarte pe noi prin acest joc numit viață. Și este incredibil de fascinant dacă intrăm în detalii și dacă vedem ce muncă colosală și efort susținut și efort îndelungat depun oamenii care se ocupă de neuroștiință. Pentru că noi ne aranjăm viața în funcție de ceea ce am fost învățați și programați. Pentru a putea să ne schimbăm viața este important să ne reeducăm creierul. Și am spus în emisiunea pentru această săptămână următorul lucru. Conjuncția dintre Soare și Uranus ne poate ajuta să formăm noi sinapse sau să le reevaluăm pe cele vechi. Adică tiparele acestea după care noi operăm, obiceiurile pe care le avem și așa mai departe. Între timp, vă recomand mult calm. Foarte mult calm, pentru că este extraordinar de important din aproape în aproape să ne păstrăm calmul. Din calm vedem soluțiile.
Să vedem ce ne spune energia. Prietenie și pasiune. Pentru că avem acest context destul de ciudat în zilele noastre, mai aici local în România, încercați să nu intrați în conflict cu prietenii și știți bine la ce mă refer aici, pentru că fiecare om are dreptul să aleagă. Mai mult decât atât, ar trebui să ne înțelegem reciproc și făcând referire la ceea ce tocmai v-am transmis, oamenii și-au creat o ideologie, însă tot la nivel inconștient, pentru că în esență, dacă privim înțelept întreaga lume, așa cum am spus și ieri în emisiunea pentru această săptămână, dacă noi am fi bine, nu ar mai fi nevoie de un sistem care să vină și să regleze. Dacă noi am ieșit din dualitate, atunci nu ar mai exista binele și răul. Și poate oamenii ar vrea să fie bine, dar există și teoria că nu suntem lăsați în acest sens să fim bine și atunci se generează foarte multă frică și de câte ori se întâmplă cât un eveniment din acesta la nivel global, alegeri prezidențiale și așa mai departe, se generează foarte multă frică. Trebuie doar să ne uităm în istorie pentru a vedea că de fapt situația se repetă. Se randează, adică se copiază, se autogenerează precum un fractal. Se schimbă perioada, se schimbă personajele, dar situația rămâne totuși neschimbată. Avem numărul 10, roata destinului, ajutor venit din partea unor prieteni, sau poate fi următorul lucru. Într-o stare de foarte bună dispoziție poți avea parte de o situație foarte plăcută astăzi, care, uite, te stârnește, îți dă încredere, îți dă motivație în următoarea etapă din viața ta. Astăzi, mâine, în funcție de când te uiți tu la acest clip, pentru că nu există timpul liniar aici în spațiul tridimensional. În planul material, așa cum am spus ieri, pentru că este un plan. Aici avem numărul 6, care este un număr al iubirii, al banilor, al casei, al armoniei domestice și echilibru la nivel de chakre. Chakrele sunt reprezentate prin culorile din curcubeu, iar culorile din curcubeu sunt lumină. Vom vorbi și despre aceste lucruri, pentru că noi suntem în esență o undă de lumină cu scânteie. Pare a fi o zi sau o perioadă destul de relaxată pentru unii dintre voi sau poți alege să fiu relaxat sau să mă înfurii. Dacă mă înfurii, s-ar putea să stârnesc un conflict emoțional în corpul meu și să-mi dau peste cap ficatul și de acolo întreg metabolismul. Adică să nu mă simt bine. Acceptare de sine. Avem numărul 31, care în esență este un 13 inversat, iar asta înseamnă în felul următor. Fac ce pot pentru viața mea. Ceilalți să facă pentru sine. Când noi suntem toți liniștiți, câmpul este liniștit și atunci viața este mai bună. Dacă ne certăm între noi, nu facem decât să agităm întreaga populație. Acceptare de sine, o situație pe care o poți inversa, o situație pe care o poți schimba sau poți privi în această perioadă situația și invers. Dacă v-aș spune că tot ceea ce știm noi, toate informațiile pe care le deținem sunt inversate, cum vi s-ar părea această informație? Să vedem. Înaltul preot, regina de monede, 6 de bâte, a venit și cățelușa mea, regele de cupe, 8 de spade și 3 de monede. O etapă de planificare și de decizii importante. Decizii care au la bază stabilitatea, traiul tău aici sau panica, frica, anxietatea pe care o ai cu privire la viitorul tău, în legătură cu ceea ce iubești și cu ceea ce apreciezi în această lume, cel mai probabil pentru că avem arhetipul racului. Aici vorbim despre țară, teritoriu, vorbim despre casă, relație, vorbim despre familie și despre rădăcinile noastre. O barcă care se mișcă, un lucru care este deja în mișcare, lucrurile sunt deja în derulare. Ideea este, în acest moment, le repetăm în mod constant, pe pilot automat, fără să fim conștienți de ceea ce facem, sau intervenim asupra destinului nostru și îl schimbăm, pentru că avem această putere, iar de acest lucru recomandarea mea este să nu vă îndoiți. Sigur că puteți să cercetați.
La nivel de relație, este vorba despre o perioadă, să spunem, armonioasă. Este o perioadă armonioasă în care lucrurile se pot echilibra, se pot stabiliza și din perspectivă financiară, dar și din perspectiva traiului zilnic. Este aici o persoană pentru care te stresezi, te îngrijorezi sau care îți produce, așa să spunem, stări anxioase. Însă, este și o oportunitate de planificare, de ameliorare a unor provocări pe care le aveți împreună. Este și o perioadă în care poți înțelege și perspectiva celuilalt, poți să înțelegi că dacă tu ai niște griji și cel de lângă tine le are. Adică este un fel de oglindire, pentru că noi în esență suntem la nivel energetic veniți din acest câmp. Ceea ce tu faci pe mine mă influențează și viceversa. Este o perioadă în care la nivel de relații unii dintre voi vreți mai mulți, însă unul dintre voi nu neapărat că are dubii, ci traversează o perioadă în care poate își pune foarte multe întrebări sau în care repetă ceea ce deja știe, fără să fie conștient de faptul că există potențial de progres în viața sa. Aici cineva a stagnat, iar celălalt dintre voi îl poate ajuta pe cel care se simte în acest moment blocat sau simte că are anumite blocaje, stări emoționale care poate îl copleșesc, să meargă mai departe, să depășească această etapă, să depășească această stare emoțională. Pentru alții dintre voi, poate fi la locul de muncă cineva care vă îndrăgește, poate fi la locul de muncă o situație care se lămurește, care implică o prietenie dintre voi și un coleg, poate fi vorba despre o provocare pe care ați avut-o anterior, o mică ceartă, un mic conflict, care se poate ameliora, care se poate clarifica și este în consecință lezne de înțeles că această ameliorare atrage după sine liniște, atât la locul vostru de muncă, care este ca o a doua casă, cât și în casa voastră. Un echilibru. Înainte de a lua o decizie, gândește-te poate și prin ce trece celălalt. Înainte de a reacționa, poate ar fi indicat să ne gândim și la faptul că fiecare om are povestea sa de viață și atunci putem înțelege reacția respectivă și în loc să reacționăm și noi ochi pentru ochi și dinte pentru dinte, putem să răspundem, nu este același lucru la nivel emoțional, dintr-o stare de calm, pentru că omul respectiv se poate dezarma, poate ieși din nevoia de a intra într-o confruntare cu voi. Mai poate fi vorba aici despre niște lucruri oficiale. Ceva se stabilizează la locul vostru de muncă sau veți reuși să vă faceți o poftă a inimii. Deși trăim aceste vremuri destul de tulburătoare, să știți că nu este totul pierdut și stăteam zilele trecute să mă gândesc la anumite lucruri. Dar dacă noi, pentru că ne-am pierdut această capacitate de a ne conecta 100% la esența noastră divină, să îi spunem, trebuie să fim împinși de la spate pentru a putea atinge potențialul cel mai înalt pe care îl avem, pentru că există și acest aspect. În orice rău este și un bine și în orice bine este și un rău. Pentru aceia dintre voi care sunteți singuri, încercați să ieșiți din Pentru aceia dintre voi care sunteți singuri, să știți că în jurul vostru există cineva îndeaproape, pentru marea voastră majoritate care vă admiră, dar vă admiră din tăcere, se uită la voi de la distanță. Sigur că poate nu pentru toată lumea, pentru că nu suntem toți pe aceeași vibrație și sunt absolut convinsă că nu toată lumea rezonează cu mine. Dar aici este cineva, pentru unii dintre voi, în mod evident, care vă admiră de la distanță, dar care nu îndrăznește. Vedeți? Avem aceeași temă a oglinzii. Nu îndrăznește să își exprime pasiunea pe care o simte pentru voi, poate pentru că sunteți prieteni, poate pentru că nu vrea să strice o frumoasă relație de prietenie. Pentru alții dintre voi poate fi vorba despre un prieten foarte bun care vă îndrăgește, care a început să nutrească sentimente de iubire pentru voi și va ține de intuiția voastră să depistați această undă amoroasă despre care vă vorbesc. Pentru alții dintre voi poate fi vorba despre o celebrare, despre un lucru care se întâmplă, un lucru pe care l-ați așteptat, despre o remunerare pe care o așteptați, despre un succes la locul de muncă pe care l-ați avut, și despre eliberarea unei stări de tensiune. Pentru alții dintre voi este o călătorie, o vacanță pe care o puteți acum planifica.
Viața continuă și merge înainte, să știți, indiferent de ce se întâmplă în jurul nostru. Când tu îți menții poziția la nivel vibrațional, pe frecvență înaltă, în jurul tău poate fi doar bine. La nivel de sănătate, așa cum am menționat în această perioadă, atenție la nivel de sistem endocrin, acolo se pot produce mici interferențe, pot apărea mici provocări. Tot la nivel medical, cel mai important aspect în această perioadă este să aveți grijă de microbiomul vostru, de stomacul vostru, de alimentație și de ce gândiți despre alimentația voastră. Vă dau și aici un exemplu. Mănânc această prăjitură deși știu că îmi face rău. Când ai hotărât că acea prăjitură îți face rău? Știu eu și începe povestea, pentru că așa este programul. Dar dacă o programezi să-ți facă bine? Într-adevăr, microbiomul este locul din care pornesc în urma studiilor făcute de oameni care și-au petrecut întreaga viață la nivel profesional studiind, locul de unde pornesc mai toate bolile din organism. Asta la nivel de plan material. Și caut o carte pe care o am, dar nu știu unde am pus-o. Am avut-o cu mine în vacanță, sper să nu o fi uitat-o unde am fost. Se numește Sindromul GAPS și subiectul este următorul. Toate bolile de natură neurologică pornesc din microbiom. Poate o găsiți voi, Dr. McBride sau ceva de genul, o cheamă Natasha McBride. Pe autoarea cărții, este medic, a studiat îndelung, după 20 de ani de cercetare și de tratat pacienți, a ajuns la această concluzie. Să vedem mai departe. 5 de bâte, concurență și competiție. În casă, la locul de muncă sau cu prietenii. Este foarte multă vrajbă în câmp în acest moment, pentru că lumea este împărțită. 3 de cupe, bucurie. Să știți că pentru foarte mulți dintre voi este o etapă de pregătire. Te poți îndrepta către niște lucruri absolut fabuloase pentru tine și pentru viața ta. Îți poate reveni în funcție de contextul pe care îl ai tu creat acum. Starea de echilibru, trebuie doar să treci peste acest test. Testul anxietății. Să depășești o frică și poți primi ceea ce îți dorești. Este nevoie și de puțină acțiune. Să acționezi, dar blând și cu calm. Și pajul de bâte. Voință proprie. Curaj. Despre asta este vorba în această perioadă. În altă ordine de idei, la nivel de relație, aici este cineva care este stârnit pasional de tine, în jurul tău, este și cineva gelos aici. Dacă sunteți într-o relație deja, să știți că pentru unii dintre voi, partenerii voștri de viață, nu trăiesc așa sentimente de gelozie, chiar dacă voi poate nu le vedeți și nu le știți. Pentru alții dintre voi s-ar putea să fie o discuție de genul, dar de ce ești gelos sau geloasă? Pentru că nu ai niciun fel de motiv. Iar pentru alții dintre voi s-ar putea să fie momentul oportun să luați niște hotărâri, să planificați următoarea etapă din viața voastră care să vă aducă liniște. Pentru că această liniște naște un nou potențial de care energia vă sugerează acum să nu vă temeți, ci să îndrăzniți să trăiți frumos mai departe, pentru că există și viață după ceea ce vă doare acum. Asul de cupe, există și viață după, o declarație de iubire, un potențial fabulos de vindecare, de regenerare, până la nivel celular. Este doar o etapă prin care puteți trece, este, uite, o etapă de creștere și așa cum am spus, pentru că voi sunteți o undă de lumină, voi, prin ochii voștri, prin percepția voastră, randați sau generați realitatea în care trăiți și ziua de mâine. Mâine, când vă veți trezi, dacă ceva nu este bine acolo, încercați să vă reevaluați puțin gândurile și să vedeți de ce anume se întâmplă aceste lucruri. Pasiune și iubire. Unii dintre voi puteți cunoaște, să știți, un om care este perfect, perfect pentru voi, exact așa cum aveți voi nevoie în aceste vremuri sau în această etapă din viața voastră. Iar pentru alții dintre voi aici este o undă de regret din partea cuiva. Din partea unui om care nu este în același loc cu voi, dar care a rămas conectat energetic de voi. Poate este un om care s-a purtat imatur într-un anume moment, însă acest om
are niște regrete și cu siguranță se poate produce în viețile voastre, în funcție de ceea ce gândiți acum, următorul lucru: să stați față în față pentru a putea clarifica situația sau pentru a putea înțelege dacă împreună mai aveți un sens, un drum în această viață. Pe relații, în curând, ori mici crize de gelozie, ori un eveniment pentru care ai luptat foarte mult se întâmplă, dar un eveniment plăcut care îți aduce liniștea în casă, ori declarații de iubire, ori poți întâlni pe cineva. Pe zona de plan financiar, relații karmice, se întoarce o situație. Dacă ai fost defavorizat, să spunem că acum lucrurile se echilibrează și nu mai trebuie să te lupți sau să te temi. Te poți liniști puțin. Mai poate fi vorba și despre o plată, despre niște bani care îți sunt datorați și nu ajung la tine. Ideea este că atunci când se întâmplă un lucru de genul acesta, atât tu cât și celălalt sunteți afectați. Tu pentru că ți se oprește sub o formă sau alta sporul, iar celălalt nu are parte de acei bani pentru că oricum nu îi aparțin. Poți să te eliberezi, poți să îi cedezi pentru că în această formă, sau poți să încetezi cel puțin să te gândești în fiecare zi la acest lucru, pentru că situația se echilibrează și tu, pentru că sunt banii tăi, îi primești, iar omul respectiv, în mod evident, nu va avea parte de ei pentru că nu îi aparțin. Iar la nivel emoțional, spiritual, medical, un mesaj spiritual: ascultă-ți sufletul. Așa cum am spus în emisiunea pentru această săptămână, pe care vă recomand cu drag să o urmăriți. Să vedem ce ne spun și talismanele. Pentru aceia dintre voi care mă întrebați de zodii, le-aș filma cu drag. Pentru mine este o plăcere să fiu aici alături de voi. Să filmez acum 12 clipuri, pentru mine, în acest moment din viața mea, este imposibil. Nu pentru că nu vreau, ci pentru că sunt înconjurată de zgomot. Oamenii care lucrează la blocul în care eu locuiesc iau și niște pauze. Fur practic timp, sunt ca un hoț de timp. Atunci când se opresc bormașinile sau oamenii iau pauză, fac ceva anume care nu implică bormașină și ce mai folosesc ei acum, mă așez repede la birou și atunci filmez. 12 clipuri înseamnă, să spunem așa, cam o oră fiecare. Sunt 12 ore pe care eu nu le am la dispoziție să fac acest lucru. Nu pentru că nu aș vrea. Așa se întâmplă. Puteți să le urmăriți în altă parte sau puteți să fiți înțelegători, pentru că de câte ori am ocazia, vin cu informații către voi care consider eu că vă sunt de reală inspirație sau vă pot fi de ajutor. Am simțit nevoia să mai iau. Deci este ceva în plus. Aici puteți obține ceva în plus. Uite, a căzut Saturn. Saturn este Cronos, timpul. În acest spațiu și în acest timp, adică aici în planul material, dacă tu te liniștești, ai capacitatea să treci dincolo de programul mental care se întâmplă, de Matrix, de spațiu și de timp, și să obții ceea ce îți dorești, să trăiești în afara egregorului. Este nevoie de multă obiectivitate și de multă putere și, așa cum v-am spus, și mie mi se întâmplă să fiu atacată, nu în mod direct. Bani și o nouă oportunitate la nivel financiar pentru unii dintre voi de antreprenoriat sau vești bune dacă aveți deja o afacere. Pentru alții dintre voi poate fi un nou rol de lider sau rol de contributor individual, de schimbarea jobului pe care îl aveți pe diagonală. Poate fi vorba despre o mărire, despre spor în casa voastră, poate fi vorba despre o călătorie care va duce succes, o călătorie de afaceri, poate fi vorba despre un concediu. Aveți timp, lucrurile se întâmplă în favoarea voastră, aveți un plan de rezervă la locul de muncă și puteți să vă relaxați câteva zile.
Arhetipul pești, Saturn în pești. Saturn este din pești și intră în berbec, uite, spre sfârșitul acestei luni și vreau să vorbesc despre acest lucru foarte important și activează, așa cum am spus, acel erou național, acel erou spiritual. Atenție însă că este lângă Neptun, care vine cu decepție și cu iluzie, cu miraj, cu o imagine pictată, pentru că peștii înseamnă pictură, imagine vizuală, artă plastică, artă vizuală și Neptun este guvernatorul peștilor, deci ne poate picta o imagine vrăjită, o imagine cumva distorsionată asupra lucrurilor care sunt de fapt reale. Întotdeauna ai o alegere la îndemână. Fii om bun și viața este bună cu tine. O inițială Y. Foarte multă prosperitate, vă intră bani, se întâmplă ceva bun astăzi, vă cumpărați lucruri, găsiți soluții la apăsările voastre zilnice, mai ales de natură financiară. Zâmbetul este același în toate limbile internaționale, sigur că da, pentru că zâmbetul oferă o stare de bine, o bucurie care este o frecvență și atunci când suntem bine, nu avem de împărțit nimic unii cu ceilalți. Și mă întreb oare de ce au construit granițe și identitate națională. Ești absolut minunat. Dintr-o stare de calm îți vin niște soluții, chiar și complimente astăzi. Sau poate astăzi este o zi în care te aranjezi și ceilalți remarcă. Și chiar dacă ceilalți nu remarcă, dacă tu astăzi te aranjezi, așa cum îți place ție, cum te simți tu bine, vei vedea că starea ta de spirit se schimbă și de acolo obții un avantaj, un mare avantaj. O situație care se îmbunătățește, un pic de mișcare. Este nevoie de puțină mișcare și de înlăturarea unor scuze. Nu găsi scuze. Mișcă energia. Miști corpul, miști energia. Noroc și o informare, o veste, un răspuns, o comunicare norocoasă. O plată, niște bani, o afacere, o idee, o colaborare. Am nevoie de somn. Energia în acest moment, fiind atât de tensionată, ne îndrumă către somn. Pe de altă parte, am nevoie de somn. Adică să fiu în transă. Eu nu vreau să ies din tot ceea ce știu, nu mă interesează să caut mai multe informații, în timp ce energia îți spune trezește-te, ești în transă, deschide ochii sau ochiul. Foarte interesant, se repetă această mână salvatoare aici care te scoate dintr-o încurcătură sau oricât de greu ți-ar fi, să știi că în jurul tău ai un sistem de suport foarte bine stabilit. Nu ești singur pe lume și cineva îți sare în ajutor. O etapă frumoasă, o vacanță pe care o poți face tu alături de cineva, două familii, doi oameni, sau sunt niște socoteli pe care le faci și ești foarte încântat. Pe de altă parte, poate fi vorba despre o construcție de casă, însă aici este ceva legat de teren. Terenul pe care pășești devine stabil. Profesor. Când tu știi ceva și știi să faci bine acel lucru, transmite-l și celorlalți. Informația n-a fost făcută să fie tăinuită. Sigur că toți avem nevoie să ne alimentăm, să trăim, să mâncăm, dar fă-o rezonabil. Roata destinului, Jupiter, casa a noua, străinătatea, lucruri legate de străinătate, lucruri legate de raporturile politice dintre oameni, dintre țări, lucruri care au legătură cu publicații, cu sistemul de învățământ, o instanță de judecată unde lucrurile își pot reveni, uite, noroc și sănătate, parcă îți revii la viață. Timpul. Să știți că ajungem pe de o parte într-o etapă absolut normală pentru noi, ca suflete. Gemeni, Jupiter în Gemeni, foarte multe informații, atât la nivel general cât și pentru voi personal, dar informații care vă aduc o stare extraordinară de bine. Este un succes. Ceva vă iese bine astăzi, sunteți mulțumiți. Pentru alții dintre voi sunt niște drumuri, acte, ceva ce are legătură cu o instituție, unde depui un efort, dar obții ceea ce ai nevoie. Inițialele sunt I, R, R, D și J. Zâmbete, râs, voie bună, o bucurie, o bucurie. Atenție la plămâni și la tristețe, nu te întrista, nu este totul pierdut, vei vedea că ai un aliat.
Vei vedea că până la urmă reușești și situația se răstoarnă, nu rămâne așa cum este acum. Pentru alții dintre voi, atenție la revizia tehnică a mașinii sau la revizia tehnică a aparatelor electrocasnice pe care le aveți prin casă, a centralei pe care o folosiți la sistemul de încălzire în casă, la tot ceea ce aveți voi acum în folosință și are nevoie de o revizie. Niște jurăminte, aici este un fel de reproș. S-ar putea să existe un fel de reproș. Ai spus că faci asta și nu ai făcut. Ceva de genul acela. Iar energia îți spune nu judeca, nu știi tot adevărul, așteaptă puțin pentru că te vei convinge, vei înțelege exact ce s-a petrecut acolo. În altă ordine de idei aici, cuiva îi este dor de tine, cineva îți spune că îi este dor de tine, să crezi asta, pentru că persoana respectivă este sinceră. O direcție, pentru unii dintre voi este o ieșire în oraș, vă aranjați, aici este un ruj de buze, este un eveniment la care puteți participa, sunt complimente din partea cuiva, o energie bună și calmă, să o lăsăm să fie. Vă mulțumesc tare mult, vă doresc să aveți o zi minunată, să fiți bine, sănătoși și iubiți și să ne reauzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!